Bun venit! Astăzi vom explora cum era viața fără electricitate. Să ne imaginăm cum ar fi fost să trăim în vremurile în care electricitatea nu exista. Fără electricitate, oamenii se bazau pe surse naturale de iluminat. Își foloseau lămpi cu petrol, lumânări sau focuri de tabără pentru a-și ilumina casele. Seara, viața se învârtea în jurul luminii calde a flăcărilor, iar activitățile se opreau de vreme. Copiii citeau povești la lumina lumânărilor, iar umbrele dansau pe pereți, creând o atmosferă magică. Focurile de tabără adunau familiile împreună, oferind nu doar lumină, ci și căldură și confort. În acele vremuri, fiecare sursă de lumină avea o semnificație specială, aducând oamenii mai aproape unii de alții. Gătitul se făcea pe sobe de lemn, unde femeile petreceau ore întregi, pregătind mese delicioase pentru familiile lor. Sau în cuptoare de piatră, care ofereau o căldură constantă și uniformă pentru coacerea pâinii și a altor preparate. Oamenii trebuiau să fie mai ingenioși în conservarea alimentelor, folosind metode precum sărarea, afumarea sau conservarea în borcane, pentru a se asigura că aveau provizii pe tot parcursul anului. Răcirea alimentelor era o provocare, deoarece nu existau frigidere moderne, așa că foloseau pivnițe și cutii cu gheață pentru a păstra mâncarea rece. Iar mâncarea proaspătă era consumată rapid, pentru a evita risipa și pentru a se bucura de gustul autentic al ingredientelor de sezon. În sezonul rece, oamenii se încălzeau prin sobe de teracotă sau șeminee, folosind lemn sau cărbune. Încălzirea locuințelor necesita multă muncă, iar adunarea lemnelor devenea o activitate zilnică esențială. Fără telefonie sau internet, comunicarea se făcea prin scrisori sau întâlniri față în față. Oamenii își împărtășeau poveștile și noutățile la întâlniri comunitare sau în timpul vizitelor la vecini. Aceasta întărea legăturile sociale. Viața de zi cu zi era mult mai laborioasă. Fiecare activitate, de la îngrijirea câmpurilor la împletirea hainelor, necesita muncă manuală intensă. Oamenii erau foarte conectați cu natura și își învățau copiii abilități esențiale pentru supraviețuire. Distracția era adesea simplă, dar plină de bucurie. Oamenii se adunau pentru dansuri, muzică, jocuri sau povești în jurul focului. Aceste momente petrecute împreună erau esențiale pentru coeziunea comunității. Asta era viața fără electricitate, o viață simplă și autentică, unde fiecare zi aducea noi provocări și oportunități. O viață plină de provocări, dar și de satisfacții, unde comunitatea era esențială și fiecare contribuție conta. Dar și de momente frumoase, de bucurii simple și de legături strânse între oameni. Dacă ți-a plăcut acest video și vrei să afli mai multe despre istoria vieții de zi cu zi, despre cum trăiau oamenii înainte de era modernă, nu uita să te abonezi. Apasă pe butonul de abonare și rămâi conectat pentru mai multe povești fascinante. Mulțumim că ai fost alături de noi. Sperăm să ne revedem curând pentru noi aventuri și descoperiri.